alte seturi de Paști. O activitate ideală. Copilul nostru deja o colorat. Aici avem grafe de păr. Avem așa. Avem și pe negru. Avem elastice cu fel și fel de decorațiuni. Elastice, așa, simple. Cordeluțe. Elicoptere. Mașinuți cu sunete și lumini. Altă ramă colaj foto. Magnet, super bunică. Magnet, cea mai fashion soră.